Hei, am o întrebare pentru tine. Tu pentru ce lucru ești recunoscătoare astăzi? Sau pentru ce lucruri ești recunoscătoare astăzi? Te întreb asta pentru că e 7 și un pic dimineața și în plimbarea mea pe care am avut-o și încă o am văzut mai puțin de jumătate de oră doi oameni care și-au petrecut noaptea dormind pe bancă, având lângă ei toată bogăția lor, 2-3 plase cu, cine știe, bidoane, sticle, resturi de mâncare. M-am gândit așa un pic la mine sau în general la starea noastră de nemulțumire, nemulțumire constantă, nemulțumire că Xulescu nu face ce trebuie, că cine e la conducerea țării, nemulțumire cu privire la muncă, la tot ce nu e corect, de ce nu se întâmplă aia. Privind la acești oameni mi-am dat seama că cred că am mai mult decât îmi e necesar și parcă a fost așa o mustrare pentru mine în momentele în care sunt nerecunoscătoare și nu știu să mulțumesc mai mult, dar în schimb sunt gata să mă plâng mai mult. Împart cu tine acest gând, cine știe, poate și ție ți s-a întâmplat și poate și tu treci prin asta, dar ce zici, poate învățăm împreună să ne exprimăm mai mult recunoștința și să transformăm modul în care vedem lucrurile. Să ai o zi cu spor!